I-am dat drumul lui Oscar să se plimbe liber în parc, normal, să se bucure de vremea asta frumoasă, pentru că vreau să vă zic ce urmează să vedeți. Se poartă perucile, fraților, și mă bucură foarte tare lucrul acesta, pentru că eu dintotdeauna mi-am dorit să fiu blondă, dar n-am avut niciodată curajul necesar să fac schimbarea asta. Am fost la belhair.ro, locul de unde își cumpără toate vedetele de la noi peruci, și am experimentat. Ce trebuie să faci ca să-ți alegi peruca potrivită pentru tine, aflăm chiar acum. Salutare, prieteni! Suntem la belhair și urmează să experimentăm, bine, să experimentez eu mai degrabă că n-am, da, să stăm picior peste picior pentru că este un cadru strâns aici. Alături de mine se află Sabina, o fată foarte frumoasă care îngrijește multe fete frumoase la rândul lor, nu? Da, așa este, bună, și tu ești o fată foarte frumoasă și ne bucurăm mult că sunteți aici alături de noi. Și noi ne bucurăm foarte tare să fim aici, eu în special, pentru că îmi place foarte mult să experimentez. N-am avut niciodată curajul să mă duc la salon și să-mi vopsesc părul în diferite culori sau să-l tai sau așa, dar ăsta este locul potrivit, nu? Tocmai de aia suntem aici și foarte bine că ai ales să vii, pentru că avem toate tipurile de peruci colorate, naturale, culori, tot ce-ți dorești tu și putem să testăm tot ce vrei și atunci nu va fi nevoie să te vopsești și apoi eventual să pară rău că de ce te-ai vopsit și te-ai decolorat și ți-ai stricat părul și așa mai departe. De ce belhair? De ce? Avem peruci din păr natural, nu? Da, avem toate tipurile de peruci. Avem două categorii în care se împart, sunt păr natural sau fibră sintetică, dar ambele sunt de foarte multe categorii la rândul lor, adică părul natural este de câteva categorii, după care contează foarte mult modul în care sunt cusute, că sunt cusute manual sau sunt făcute în fabrică sau sunt, da, fir cu fir și durează foarte mult, da, e multă muncă, iar apoi din fibră sintetică, care sunt iarăși tot așa, pot fi cusute și manual și efectiv de mașină, dar și fibra aceasta este de mai multe categorii, adică este o fibră un pic mai comună sau o fibră foarte, foarte naturală care imită în proporție de aproape 100%, de fapt, 100% părul natural. Și chiar nu îți vei da seama că este păr sintetic, știi, care nu e natural. E diferență și de preț, nu? Când vorbim de păr natural, păr sintetic. De ce să aleg pentru păr natural? Păi acum depinde foarte mult ce îți dorești. Dacă vrei să ai o perucă pe care să o porți mereu și să o ai cât mai mult timp, atunci îți recomandăm păr natural, pentru că fiind din păr natural rezistă mai mult. Se întrețin mai bine, se coafează mai mult și te comporți cu ele ca și când ar fi părul tău. Cele din fibră sintetică, de exemplu, este fibra sintetică normală, pe care nu recomandăm neapărat coafarea lor. Ai putea să faci chestia asta, dar la o temperatură foarte mică a plăcii sau ondulatorului. Și mai este fibra sintetică specială, cea de care ziceam că imită foarte bine părul natural. Pe acelea le mai poți coafa într-adevăr, dar în timp cel mai mult durează cele din păr natural. Dacă v-a părut că toată îngrijirea asta a perucilor este o treabă foarte grea, stați liniștiți, aici avem și un salon, nu? Da. Ne putem bucura și de serviciile unei îngrijiri capilare, nu? Tocmai din cauza faptului că anumite doamne se sperie, vai, mi se pare prea complicat să stau acasă, să îngrijesc peruca, să o spăl, să o hidratez, să o coafez și așa mai departe și poate nu o să mai arate ca atunci când am cumpărat-o sau eu știu, și durează și poate au diferite emoții, așa că noi avem studioul unde le invităm pe toate doamnele să vină și să-și lase produsele, perucile, respectiv extensiile de păr, că avem și extensii de păr, toate tipurile de extensii de păr, practic noi avem mult păr aici, adică tot ce ține de păr este la noi. Dacă vrei, de exemplu, foarte mult vara, este sezonul festivalurilor și atunci fiecare domnișoară își dorește să fie deosebită. Perucile, adică părul, perucile, extensiile deja au devenit un accesoriu, adică așa cum ne punem cercei, bijuterii și așa mai departe, ne gândim cum să ne accesorizăm părul. Nu mai stăm neapărat să-l coafăm pe al nostru, scăpăm foarte ușor. Ne luăm o perucă colorată sau altă culoare, o culoare normală, dar nu știu dacă suntem blonde, ne luăm brunetă și așa mai departe și atunci clar ne schimbăm și
impactul este și efectul este wow. Cine ți-a călcat pragul? Cine a experimentat? Din ce am văzut eu pe Instagram, am văzut multe vedete de la noi, Ada, nu știu, Ramona, îmi vin multe în minte acum, dar cine a experimentat așa? Cine a fost cel mai curajos? Dar avem aproape toate persoanele publice de la noi au venit și ne-au căutat și la un moment dat, cel puțin odată, și-au pus o perucă sau niște extensii de păr, cum ar fi Lidia Buble, Elena Gheorghe, Gina Pistol, chiar și Delia ne-a călcat. Delia e adepta. Da, îi schimbă părul foarte des. Bine, nu toate perucile sunt de la noi, dar da, Aș vrea să probez, Sabina. Adică sunt gata, mai convins. categoric. Ok, și am ajuns la partea mea preferată din acest material. Am pus ochii pe peruca asta verde. Îmi place foarte mult și cred că o să-mi stea și bine, nu? Că da, la fel cum mi-a stat și blondul. Întotdeauna mi-am dorit să fiu blondă, dar am probat aici și am renunțat la idee într-un final. O perie. Trebuie și asta pieptănată? Da. Trebuie. This is cool. Hai că asta nu e așa. Vezi? Da. Asta nu e așa. Nu scoate ochii în evidență? Da. Voi ce ziceți? Ce nu. Mai pe spate, dacă te vinează, da? Ok. Îmi place. This is a win. Pe care? Asta știu că îmi vine bine. Dar hai să încercăm ceva așa radical. Nu știu ce. Vrei ceva așa cu mov, cu... Super. Asta e un breton mai lung, e mai... Da, mi-am adus aminte cât de enervant e bretonul lung, că ți intră în ochi, dar nu e rău, nu? E superb, zice colegul. Îmi place și asta. Să știi că am pus ochii pe una brunetă. Da, și lung, așa. N-am mai fost din liceu brunetă. Da, ăsta. Simple, foarte legere, naturale și... Hai, da, hai să încercăm. Și în cazul în care ești mai bronzată și ți se pare că partea aceasta e prea deschisă, acesta imită foarte bine scalpul, se poate da cu o pudră, avem o pudră specială, e o keratină mărunțită ce imită foarte bine părul, sau cu fard, sau nu chiar atât de... pentru că se vede, dar la acest model se folosește un fileu închis la culoare, tocmai pentru a nu se vedea în momentul în care se mai mișcă sau ți se pare că... Cum ți se pare? Dar cum o simți pe cap, să ne spui? Că... Pe cap se simte foarte fixat așa, e foarte fixă și n-are cum să cadă. N-are cum să cadă. Da. E drăguță asta, nu? Ok. Hai să o mai încercăm și pe asta, că asta îmi place cel mai mult. Da. Sigur. This is a winner. Mulțumesc frumos. Și ne vedem și pe Instagram și pe Facebook, nu? Ce avem pe Instagram? Avem Belher pe Instagram și pe Facebook la fel, nu? Dați acolo search. belher.ro pe Instagram. Dați acolo un search să vă alegeți și voi perucile potrivite pentru voi. Și vă așteptăm la noi. Și veniți aici, pe Pache Protopopescu, în mijlocul Bucureștiului.